Salut, prieteni, și bine v-am găsit și vă mulțumesc că sunteți alături de mine. Sunt Relu Stoica și azi revin în atenția voastră cu un alt subiect, care sper să vă stârnească din nou interesul. Subiectul se numește Moloch, zeul păgân antic. Termenul Moloch se crede că și are originea din cuvântul fenician melec, care se referă la un tip de sacrificiu adus pentru a confirma sau achita un jurământ. Melech e termenul evreiesc pentru împărat. Izraeliții sunt obișnuiți să combine numele zeităților păgâne cu vocalele din cuvântul evreiesc pentru rușine, boșet. În acest fel, zeița fertilității și a războiului Astarte a devenit Ashtoret. În ebraică se pronunță Ashtoret. Combinația lui Melec și boșet a avut ca rezultat Moloch, iar în ebraică Moleș poate fi interpretat ca domnitorul personificat al jertfei rușinoase. Acesta a fost scris și sub forma de Milcom. Ashtoret este consoarta lui și prostituția rituală era considerată o formă importantă de închinare. Fenicienii au fost o comunitate eteroclit de oameni care locuiau în Canaan, Libanul, Siria și Israelul din zilele noastre, între anii 1550 și 300 înainte de Hristos. Pe lângă ritualurile sexuale, închinarea la zeul Moloch includea sacrificarea copiilor sau trecerea copiilor prin foc. Se crede că idolii care îl reprezentau pe zeul Moloch erau statui metalice, gigantice, de forma unui om cu cap de taur. Fiecare reprezentare avea o gaură în abdomen și posibil brațe întinse, formând un fel de rampă spre interior. Un foc era aprins în statuie sau în jurul ei. Copiii mici erau puși în brațele statuii sau în gaura acestuia. Fiecare cuplu își sacrifica întâiul născut, crezând că zeul Moloch va asigura prosperitate financiară pentru familie, dar și pentru următorii copii. Închinarea la zeul Moloch nu a fost limitată doar în Canaan. S-au găsit monoliți și în Africa de Nord. Pe aceștia era inscripționat sacrificiul de miel și sacrificiul de om. În Africa de Nord, zeul Moloch a fost redenumit Cronos. Cronos a migrat din Cartagina în Grecia și astfel mitologia greacă a sporit prin adăugarea lui, care a devenit un titan și în același timp tatăl lui Zeus. Acest zeu era asociat și uneori echivalat cu Baal, cu toate că cuvântul Baal a fost de asemenea utilizat pentru a desemna orice zeu sau domnitor. Geneza, versetul 12, ne spune că acadianul Avram a urmat chemarea lui Dumnezeu, nimeni altul decât Iahve, să se mute în Canaan. Deși sacrificiile umane nu erau un lucru obișnuit în orașul lui nativ Ur, acestea erau bine împământenite în noua lui țară, Canaan. Mai departe, Geneza, în versetul 22.2, ne spune că Dumnezeu Iahve i-a cerut lui Avram să-l aducă jertfă pe Isaac, unicul și primul său născut. Apoi, Dumnezeu s-a remarcat pe sine ca fiind diferit de alți zei, precum Moloch. Spre deosebire de zeii canaaniți nativi, Dumnezeul lui Avram, Iahve, detesta sacrificiile umane. Tot în Geneză de data aceasta, în versetul 22.13 scrie că Dumnezeu a poruncit ca Isaac să fie cruțat, punându-i la dispoziție lui Avram un berbec cu care să-l înlocuiască pe fiul său. Dumnezeu Iahve a folosit acest eveniment pentru mai târziu, ca pe o ilustrație a felului în care îl va da pe singurul său fiu Isus să se sacrifice în locul nostru. La mai bine de 500 de ani după Avram, Iosua i-a condus pe izraeliți afară din pustiu, să moștenească țara promisă. Dumnezeu a știut că izraeliții erau imaturi și ușor de distras de la închinarea înaintea singurului Dumnezeu adevărat, spune Exodul în versetul 32. Înainte ca izraeliții să pășească în Canaan, Dumnezeu Iahve i-a avertizat să nu ia parte la închinarea adusă lui Moloch. Găsim asta în Leviticul, versetul 18.21, unde le-a spus în mod repetat să nimicească acele culturi care se închinau zeului Moloch. Izraeliții nu au ținut seamă de avertizările lui Dumnezeu. În schimb, au încorporat închinarea la zeul Moloch în tradițiile lor. Chiar Solomon, cel mai înțelept împărat, a fost influențat de acest cult și a construit locuri de închinare pentru zeul Moloch și alți zei. Închinarea la zeul Moloch s-a petrecut pe înălțimi, cât și într-o ravenă din afara Ierusalimului, numită Valea Hinom.
În ciuda eforturilor ocazionale depuse de împărații temători de Dumnezeu, închinarea la zeul Moloch nu a fost abolită până când nu a avut loc captivitatea izraeliților în Babilon. Cu toate că religia babiloniană era panteistă și caracterizată de astrologie și ghicire, nu includea sacrificii umane. Într-un fel sau altul, dispersarea izraeliților într-o civilizație mare păgână a reușit în cele din urmă să-i scape de dumnezeii lor falși. Când evreii s-au întors în țara lor, s-au rededicat lui Dumnezeu Iahve, iar Valea Hinom a fost transformată într-un loc de ars gunoaie și trupurile criminalilor executați. Iisus a folosit imaginea acestui loc ca un foc care ardea în permanență, mistuind victime umane, nenumărate, pentru a descrie iadul unde cei ce îl resping pe Dumnezeu vor arde pentru eternitate, spune Matei, versetul 10-28. Întrebarea care se pune la final este următoarea. Cine sunt cu adevărat acești zei? Păi, răspunsul e unul foarte simplu și ușor de dedus. Dacă în miturile grecești zeul Moloch este asemuit cu zeul Cronos, nimeni altul decât tatăl lui Zeus, rezultă că în Vechiul Testament Moloch era tatăl lui Dumnezeu Iahve, iar Iisus, fiul lui Dumnezeu Iahve, era nepotul acestuia. Acum vom săpa și mai adânc în problemă, să vedem cine sunt cu adevărat aceștia în mitologia sumeriană. Prin asociere, dacă Cronos era Moloch, în miturile sumeriene acesta este cu siguranță Anu, zeul cerului, iar dacă Dumnezeu Iahve este Zeus, în miturile sumeriene acesta este Enlil. Rezultă că Isus este nepotul lui Moloch, Cronos, Anu, și fiul lui Iahve, Enlil. Deci numele lui Isus în miturile sumeriene este Ninurta. În final, realizăm încă o dată, dacă mai era nevoie, că izraeliții canaaniți aveau la început ca stăpân pe zeul sumerian Anu, Moloch, iar mai târziu pe fiul acestuia, Enlil, Iahve, ceea ce dovedește că aceștia se închină și acum la zeii păgâni, zeii din panteonul sumerian. Deci, și creștinismul are la bază zeii păgâni, cosmetizați. Prieteni, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și azi. Ne vedem curând cu un nou subiect, la fel de interesant. Până atunci vă spun la revedere!